aflăm pe Balta Sărulești. E ziua de antrenament înainte de un concurs de pescuit la feeder, evident, și vrem să facem o selecție a plăticilor. Locația este pista nouă, este o locație pe care nu se pescuiește des. Aici avem șanse să prindem plătici mai mari decât în zonele consacrate, sub sat, la Sândurița sau pe canal. Așa că vom merge pe cartea asta. Nu ne interesează cantitatea, ne interesează calitatea. Iar pentru asta vom merge pe o nadă foarte bogată în proteină și vom folosi proteina de carne de data aceasta, nu fish meal-ul. Vrem să vedem ce rezultate putem obține pe această nadă. Să nu mai lungim treaba. Prima opțiune o să fie o combinație de 3 nade. Prima opțiune este Entice-ul Meaty Mix. Este o nadă cu granulație foarte fină, sărată. După cum se poate observa, și conține foarte multă proteină din ficat, mai ales. Așadar, 1 kg de Baytech Entice. Miroase extraordinar, aproape la caramel. Miroase dulce, deși nada este sărată. A doua opțiune e o nadă tot pe bază de proteină de carne, este Mojo. Este o nadă care miroase foarte pregnant, pungent și dă rezultate extraordinar de bune la crap, mai ales. Dar nici plătica nu se ferește de ea. La fel, o nadă de culoare puțin mai roșiatică, un maro roșiatic, la fel de fină, după cum se poate observa. 1 kg de Mojo, așadar. Și în completare vom folosi un Super Method Mix. Este o nadă pentru aplicații generaliste. Poate fi folosită inclusiv pe bori sălbatice, caras, crap, orice tip de pește. Stă foarte bine pe Method Feeder, pentru asta a fost și creată. Ea ne ajută ca nada să se desfacă mai repede odată ajunsă pe substrat. Din asta este o pungă la 2 kg, la fel granulația fină, care se menține precum celelalte. O nadă mult mai apropiată de culoarea substratului. Este un gri nada. Conține melasă, foarte multe semințe bumacinate foarte fin. Așadar, din punga aceasta o să folosim doar 1 kg. După cum puteți observa, proporțiile sunt egale, câte 1 kg de fiecare sortiment. Ne interesează o nadă care se desfacă repede pe substrat, o nadă care să rămână inertă pe substrat, să nu se ridice în treapă, de aceea și granulația fină, și o nadă care să nu sature peștele. Practic, granulația asta atât de fină e ca un praf, nu are peștele ce să mănânce de aici. De mâncare o să-i dăm pelete, avem aici, pe undeva, aici, niște micropelete de 2 mm, nu avem voie să folosim mai mari, aș fi mers pe 3 sau 4 mm, tot pentru selecție. Niște micropelete 2 mm, acestea sunt pe bază de fish meal, nu voi pune foarte multe. La fel pot fi umectate, folosite pe molde extraordinar de bine. Și vom începe prepararea nadei. Mestecăm pe cele 3 în stare uscată, să omogenizeze. E și mai bine că nu amesteci cu tot cu mâneci.
Cam așa arată tot cele 3 nade omogenizate. Începem cu apa. Se adaugă gradual, nu foarte mult odată. Și se amestecă energic. Pe căldura asta la 40 de grade e sportul preferat al multora. Chiar și nada e însetată pe o vreme ca asta. Și transpirația e destul de bună. Chiar dacă mai curge puțin, nada e bună. Așa. În contră, nu are cu ce să deranjeze. Dacă vine plătica și dă de gust de transpirație și dea seama că ți-ai dat interesul. Și se va sinucide mai repede. Așa. Încă puțin apă. Cam așa arată după prima umectare. Vede că se poate face bulgăre, se face foarte ușor. O vom lăsa să mai tragă puțin apă, cam 5-10 minute, după care vom continua umectarea și o vom sita.